Salut! Numele meu este Fatol Ioan, sunt bucătar șef la restaurantul Website Bistro din Cluj-Napoca. De mic copil cred că mi-a plăcut să cochetez cu bucătăria, dar pur și simplu așa, dintr-o dată mi-a venit meseria asta înainte și am mers pe ea. Este o meserie grea, o meserie care trebuie să-ți placă să o faci, care te solicită foarte mult. Cred că în orice meserie trebuie documentare foarte multă, niciodată nu poți să zici că ai ajuns în vârful meseriei, tot timpul ai de învățat ceva. Astăzi am ales să fac un preparat din bucătăria asiatică cu influențe europene, un filet de ton cu crevete Black Tiger, un sos de ciuperci shiitake, piure de păstărnac cu pudră de chorizo, sparanghel sauté și o spumă de ghimbir. De mic copil am auzit de varză la Cluj și am mâncat. În familia mea se mânca varza la Cluj. Se mai făcea cu varză murată, se mai făcea cu varză dulce, se făcea doar cu carne de porc, dar era senzațional de bună. Gustul copilăriei care îți gătea mama atunci, cred că nu poți să-l uiți niciodată. Eu am ales să o fac acum din varză proaspătă, cu toate că am spus că se poate face și din varză murată sau combinat și făcut împreună varza. Din mix de carne, porc cu carne de vită, în loc de slănină afumată am pus, să nu fie așa grasă, am pus bacon. O facem clasic, straturi, varză, orez, carne, din nou varză. Unele dintre povești spune că în Turda, lângă un târg, un domn făcea zilnic, când se ținea acel târg, friptura Turda. Din câte m-am documentat și eu, am văzut că rețeta e foarte veche. S-a tipărit prima dată într-o carte de bucate ungurească. Noi astăzi o facem din cote de porc cu șoric și cu slănină. O prăjim în baie de untură, după care se poate servi cu o murătură, cu castravete murat, o garnitură lângă. Da, ar trebui în primul rând ca în fiecare bucătărie, în fiecare restaurant, să existe câte o rețetă sau două, măcar tradiționale românești, pentru a dăinui în continuare aceste preparate.